prezenta 9 candidați pentru 9 acolo din județ. Aș vrea pentru început să încep cu candidatul pentru primăria Mihai Eminescu. Aici este vorba de domnul doctor Todireanu Dumitru. Am să vă dau câteva detalii și despre biografia dumnealui. Deci a absolvit Facultatea de Medicină Veterinară. Din 1981 până în 1989 a lucrat la Avicola Botoșani. Putem spune că este un mare specialist în domeniul creșterii păsărilor, deci în domeniul aviculturii. Iar din 1990 și în prezent a lucrat și lucrează la Direcția Sanitar Veterinară Botoșani. Până în momentul de față nu a mai candidat niciodată. Este pentru prima dată când s-a hotărât dumneavoastră să candideze pentru primăria Mihai Eminescu. În momentul de față, în afară de faptul că lucrează la DSV Botoșani, este acționar și la Vicola de la Cătămărești. Aici putem spune că a creat și un număr destul de mare de locuri de muncă. Alte detalii, dacă o să vreți, o să puteți pune întrebări domnului dr. Todireanu. Aș merge mai departe cu încă o prezentare. Este vorba de domnul Gaidur Ionuț pentru Unitatea Administrativă Teritorială Corn. Aici să știți că nu este doar o simplă coincidență de nume cu fostul primar Gaidur, domnul Gaidur de la Nicșeni, Dumnezeu să-l ierte. Este vorba de fiul domnului Gaidur, care a fost primar la comuna Nicșeni. Dumnealui este acum locuiește în comuna Corn, este căsătorit cu fata unui om de afaceri care are afacerea în domeniul transportului și are o afacere, dumnealui domnul Gaidur Ionuț, în domeniul agricol și zootehnic. Următorul candidat pe care îl prezint, deci este vorba de doamna Descălescu Cristina pentru ATV-ul Cecea. De profesie este inginer biochimist, are o afacere de familie. Din anul 2013 au o afacere proprie în domeniul creșterii puilor de carne. Mai multe detalii, ce aș putea să vă spun? Cred că știți cu toții, este soția domnului... Nu-i coincidență de nume. Este soția domnului Bogdan Descălescu, pe care știți, candidatul pentru Consiliul Județean Botoșan. Următorul candidat e vorba de Aroșculese Cristian pentru Cândești. Este om de afaceri. Nu a mai candidat niciodată, este pentru prima dată acum când s-a hotărât să candideze și are o afacere de familie în domeniul agricol și zootehnic. Următorul candidat este vorba de domnul Chiorescu Alin, de la comuna George Ienescu. Aici, partea slaltă, la comuna George Ienescu. În momentul de față este pensionat, dar ce aș putea să prezinte despre dumnealui și să știe și toată lumea, că a înființat în comuna George Ienescu, de resurse proprii, o asociație culturală în care face parte și ansamblul popular pe care îl conduce dumnealui. Acest ansamblu popular a câștigat și a participat la multe activități culturale, atât în județ, cât și în afară. A mai fost consilier în mandatul 2004-2008, după care, încadrându-se în MAI, nu a mai candidat. Acum s-a hotărât să candideze pentru primăria de la George Ienescu. Următorul candidat, merge în partea slaltă, este vorba de domnul Iftimie Cătălin Constantin pentru Timăcheni. În momentul de față este ofițer în rezervă,
Subofițer. Subofițer. Deci, ca să corectez, subofițer în rezervă, a lucrat în Mihai Botoșani. Face parte dintr-o familie de politicieni. De ce spun că face parte dintr-o familie de politicieni? Pentru că în momentul în care erau separate Porlătenii de Dimăcheni, mama dumnealui a fost... Când era... Sau când nu era separat, da, mama lui a fost primar la comuna Porlăteni. În momentul de față s-a mutat în comună, este fiul al satului, născut acolo la Dimăcheni, și își dorește foarte mult să candideze pentru funcția de primar. Următorul candidat pe care îl prezint este vorba de domnul Jije Valerică de la Ștefănești. Aici aș putea spune despre dumnealui mult mai mult din activitățile pe care le are. Este inginer agronom de profesie. Totodată este și cadru didactic, profesor la Liceul Tehnologic din Ștefănești. În afară de ce v-am prezentat, are și o afacere de familie în domeniul apiculturii. Are peste 100 de familii de albine, a accesat și fonduri europene, e vorba de sub măsura 6-3 și intenționează să acceseze în continuare fonduri europene pentru a-și dezvolta afacerea în domeniul apiculturii. Mergem la următorul candidat. Vorba de Maxim Florin Vasile de la Lunca. Băiatul pe care îl vedeți este din satul Slătunoaia, locuiește în momentul de față în Lunca, este căsătorit. Pot să vă spun că este ginele preotului din Lunca. Momentan este student la Facultatea de Medicină Veterinară și are o afacere proprie în domeniul agricol și zootehnic. Când vorbesc de domeniul zootehnic, în afară de creșterea ovinelor, caprinelor, se ocupă și de creșterea suinilor, a porcilor, în mod special din rasa Mangalița. Întrebându-l despre rasa Mangalița, mai ales de e o afacere nu chiar atât de dezvoltată peste tot cu rasa respectivă, ce perspective are, este foarte mulțumit, are potențial cumpărători, așa că cine vrea un festin adevărat se poate adresa la Florin. Poftim? S-a orientat destul de bine, deși știm cam la ce vârstă ajunge un porc din rasa Mangalița la 80-100 de kilograme comparativ cu celelalte rase. Dar el a considerat că este o afacere bună pentru el. Următorul candidat pe care îl prezint este vorba de domnul Chiriac Doru de la Mitoc. Poftim? Este om de afaceri. Nu a mai făcut politică, este pentru prima dată când candidează și speră dumnealui să realizeze un scor foarte, foarte bun. Aceștia sunt cei 9 candidați.